Ne regăsim la un nou videoclip pe acest canal. Astăzi ne jucăm Brawl Stars și ca să vă vedeți că nu e cu fake. Adică nu e mult vreau. Uitați, trebuia să le-am completate pe astea, nu le-am. O să jucăm și o alea cu Free Fire, dacă nu vă deranjează. Da, o să ne jucăm Free Fire mai târziu. Jucăm cu Dr. Edgar, ăsta e pentru că am scris după ce am postat un nou videoclip și... Mamă, ce cum era să mă bată pe... Adică nu că cum era că el mă bătea. Dar n-am ultimata să fug. Și Piper. Tu plângi, man. Eu plâng. Nu tu. Tu te bucuri că eu plâng. Ești mai rapid ca... Am folosit bine Hypercharge-ul. N-am Hypercharge deocamdată. Edgar, n-am bani. Puic! Perfect! O să mă joc cu voi. Man! Îmi dă spike acum. Nu, s-au putea să mor dacă ești ideal. Spike mă știe, dar nu mă știe după nume. Pe noi mai gagi și bate pe dacă ține nu iubești, adică cam îmi place. Să mă las și face. Sărăcie. Când sunt stresat. Mamă, l-a bătut pe acest Leon. Câtă umilință în acest video. Leon l-a bătut și pe Mortis. Eram la vedere. Este-l pe Spike. N-am ce să fac, sunt mort. Sunt rip. Sau... Uite apropia. Interzis. Mor. Să mor eu. Eu nu mor. Sigma, man. Îl bate pe Spike, oare? Nu m-a omorât, că noroc să am. Arată-l pe Spike, man. No. Yeah, boy. My boy, my scary fine. Moară, Mico. Ba, nu moare Nocivanu. Păi moare Nocivanu. Mor. Opa, sei că ia mea și dă-mă mă, opa, nu vreau să mă bag cu tine, man. Dar eto poșeli de fapt în timp. Braso. Timp. Așa. This is so lame. Atunci sunt de asta. Mamă, te bat Piper să mor eu. A, dar nu-i Piper. Sau? Nu știu dacă e Piper, dar să mor eu. What the fuck? Tim. Nu cu tine, man! Man! Nu băga mea-și piciorul. Oh, Larry! Nu te bate! Oh, fuck! Nu fine, man! Dar îl bate Ibrid, nu te cred. I could do this if I wanted to. Fuck! Get away from Mama! Sunt barază. Nu, că e și Mortis acolo. Nu, sunt mort, tată. Piper! Sunt mort! Opa! Take a fork. Piper! Kit ultimat a luat voi, kitule! Ți-am dat? Ăla! Nu mai face! Nico, tu n-ai tupești! Timp dacă vrei. Timp, da, fac cu tine, dar n-ai întrebat să mă bați. Leave me alone.
bătut pe Mico, el Kiko. Amen, te bat Piper. Mă jur. Mamă, dacă vin coace Piper, fugi. El va o bat pe Piper asta, pe el îi dau un kick. Și este, ca să vină la mine, Mico. Nu are cum să viață mai aveam șanse să mor, chiar dacă vreau să câștig, mamă. Fuck. Rer! Aveam picioarele mele. Man, când câștig și eu. Epic! Un căcat. Oh, am două. Hai, pardon. Ce-a clobăt, intram și noi și Sal. Scriu și eu Sal, man. Sal. David, member, friend. No! Eu sunt cel mai bun de aici. Am cel mai multe. Bă, cred că intru în lupi. Nu sunt pe locul 1, restul cea mai mic are 2794 cod de max. Mai a fost președintele activ de 2 zile. Ai președinte. O să murim. Nu. Am băgat minita. Joc Jackie Nita. Oh nu, Jackie constructor. Constructor Jackie. Jackie! Piper. Piper Arom. Piper Arom. Nu mai e pauze. Piu, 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 piu. Tararirari. Oh. Să nu vă băgați. Că vă dă one hit kid dacă are ultimul. Îmi trag de la distanță ca să-i dau un hit. Rență. Alianță. Ia uite cât dau, man. La ce distanță asta de nu? Man, vezi că nu n-ai tu pe, n-ai trăznit, man. Tu taci. Lasă-mă. Man, ăla fădit. Sunt pro player atunci! A fugit de frică, într-un caz de bunică. Mamen, știi că ești acolo. Trebuie să te-am văzut. O grasă. Ești mai grasă decât mine. N-aveți tupeu! N-ai! Intră-ți mie! You're welcome. Dar să mă moară, uite. E mai bună decât mi-a apare. Nu vine să credeți, nebun! Am omorât cu Piper! Ole! Ce să joc cu Piper? Ne face Japon! I-am dat cu Piper glășutul ăla. I-am dat kill-ul pe tavă! Nu, man! Bun, mai hit-on! Mai cip-cirip! Mai cip-cirip! Man, vrei să facem team? Zi-mă, man, dar n-ai tu plus, ești de acolo, team! Team, bine! Team! Ți-am spus? Team! Nu cu mine, man! Nu cu mine! N-ai îndrăznit să mai dai în glonț! Au omorât-o pe Max ăla! Nu! Omar! Nu! Băga piciorul în el!
O să fac videoclipuri până ajung la ori 2. Deci nu, ce cred, man? Mam, nici o vleadă. Piciorul. Cine vrea să apuce de YouTube să nu mă subscrie, îți instalezi YouTube Studio. Să aibă neapărat Google. First rodeo. Că dacă n-are și dau one hit. Uai de capul meu. Undealter damage, man. Nu te cred. Fuck! Man, nu pot să trag. Vreau să fie atât de mult. O fie prea mult. Vreau să zic prea puțin. Team, haide, man. Tu mor, idiotule. Grăbești piciorul! Întine-mi! Tu mătii, dar de vegodie împuțită. Give me some sugar. Hai, juram și nu știu cum e. Aleatoriu, îți mai dau. Ia uite, Nocivanu, Exa, Granny ne-a închis în pușcărie. Hai să băgăm, să vedem. S-ar putea să fie mort. Come get it. Stai, mamen. Așteaptă. Nu vă bateți fără. Adică nu vă bateți cu mine, nu fără mine. Mai bine vă bateți fără mine decât cu mine. Man, dar nu merge să dau pe YouTube Nocivanu. Ghicit! Da. O să fiu mort. În curând. Asta e că nu s-a abonat la Nocivanu. Nu bă, lași piciorul. Cred că se la fel destul, da. Nu uitați de like-ul la blană, subscribe-ul la blană, clănțăpelul la blană. Ne auzim. Paș, paș!